Accidentul s-a produs vineri dimineață la ora 9:50 de minute pe bulevardul Ștefan cel Mare din municipiul Suceava. O femeie în vârsta de 63 de ani s-a angajat în traversarea străzii pe trecerea de pietoni spre parcul Trei Bărboși. Femeia a fost lovită de o auto utilitară, la volanul căreia se afla un bărbat de 60 de ani din județul Covasna. În urma impactului, femeia a fost grav rănită și a fost transportată la Spitalul Județean Suceava cu multiple leziuni. Șoferul a fost testat cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ, și a fost transportat la spital pentru prelevarea probelor biologice. Bărbatul este acum cercetat penal pentru săvârșirea infracțiunii de vătămare corporală din culpă. În această dimineață, pe bulevardul Ștefan cel Mare din municipiul Suceava, a avut loc un eveniment rutier, soldat, din păcate, cu vătămarea corporală gravă a unei persoane. Din verificările efectuate de polițiști, s-a constatat faptul că un șofer în vârstă de 60 de ani din județul Covasna, în timp ce rula pe bulevardul Ștefan cel Mare, a surprins și accidentat o femeie de 63 de ani care s-a angajat în traversarea regulamentară a străzii pe marcaj pietonal. În urma evenimentului, femeia a fost transportată la spital cu multiple leziuni. De asemenea, șoferul a fost transportat la unitate medicală pentru prelevare probe biologice de sânge, fiind efectuată și testarea cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ. În cauză, polițiștii au întocmit un dosar de cercetare penală sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Un alt accident rutier grav s-a produs în urmă cu două zile la Verești. Un bărbat în vârstă de 32 de ani care a traversat neregulamentar a fost lovit de un autoturism. În urma impactului, tânărul a fost transportat la Spitalul Județean Suceava, dar medicii nu au reușit să-i salveze viața. Polițiștii fac acum cercetări pentru comiterea infracțiunii de ucidere din culpă.